Furturile din buzunare sunt probabil cele mai frecvente, cele mai numeroase furturi și probabil cele mai puțin reclamate de către cetățeni din diverse motive. De cele mai multe ori este vorba despre prejudiciul prea mic sau prea mic în comparație cu tot demersul acesta de tragere la răspundere și de recuperare a prejudiciului pe care îl presupune legislația română. Și de ce nu, unii chiar se tem de infractori, deși cel puțin în ultima vreme nu am auzit de astfel de, sau cel puțin de când sunt eu polițist, nu am auzit de persoane agresate de către hoții din buzunare. Este un domeniu unde hoții se specializează poate încă de mici. Și poate chiar putem spune că minorii sunt băgați la înaintare de către alții care îi supraveghează, îi organizează. Iar rețeta clasică, am putea spune aici că există o rețetă clasică spre deosebire de multe alte domenii, este vorba de specularea neatenției în mediile acestea mai aglomerate. Vorbim de mijloacele de transport în comun, de stațiile mijloacelor de transport în comun, centrele comerciale, piețele, bulevardele aglomerate mai puțin, dar în special centrele comerciale și mijloacele de transport în comun. Cum fac? Ce ar trebui să ne dea de bănuit că devenim victimă? În primul rând să fim un pic atenți în jurul nostru, neapărat să fim în stare de alertă, dar este lesne de observat lucrul acesta. Mergi cu autobuzul, mergi cu troleibuzul, cu tramvaiul în oraș și vezi practic cum sunt total absenți unii față de ceea ce se întâmplă în jurul lor. Fie butonează, este impropriu spus acum de când dispozitivele acestea cu touchscreen, fie sunt total ancorați în realitatea aceea pe care o văd pe display-ul acela. Persoanele mai în vârstă de obicei citesc ziare sau stau de vorbă cu alte persoane. Nu spun acum neapărat că nu ar trebui să facem și alte lucruri decât să ne uităm în jurul nostru, dar un pic de atenție zic eu că ne-ar scuti de multe probleme. Cum apar hoții? Adică ce ar trebui să ne trezească suspiciuni? Sunt mai mulți, apare unul singur, am înțeles întrebarea. De obicei nu acționează de unii singuri, dar sunt și unii care acționează de unii singuri. De cele mai multe ori sunt 2-3 care acționează în comun, pot crea foarte ușor diverse scenarii, o diversiune, o îmbrânceală, pot încerca să-și mascheze mâna sau obiectul de care se pot ajuta, mă refer la obiecte tăietoare cu care încearcă să taie, nu vorbim numai de furturi din buzunare, vorbim și de furturi din genți sau din poșete, cu care pot încerca să taie gențile, poșetele sau chiar sacoșele victimelor, dar în principiu cam asta fac, îi vedem că se uită destul de mult și studiază destul de mult în jurul lor ca să identifice o persoană pretabilă pentru a cădea cât mai ușor victimă. În momentul în care unul dintre ei a reușit să sustragă bunul sau banii, bunuri sau bani care de cele mai multe ori se află în buzunare expuse sau în genți ținute, să nu spun irresponsabil, poate este prea dur, ținute pur și simplu pe umăr și în spate, lipsite total de supraveghere, dar cele mai multe în buzunarele expuse, buzunare de la spatele pantalonilor. În momentul în care a reușit să sustragă bunul, îl pasează imediat altuia și dacă este simțit de acesta, de victimă, deja el nu mai are bunul asupra lui și nu are cum să-l acuze. Unde ar trebui să ne ținem bunurile? De valoare? Actele? În buzunarele interioare, în buzunarele din față. Geanta să o ținem. Geanta, bineînțeles, să o ținem undeva la sub braț sau undeva în față, dacă stăm pe scaunele din mijloacele de transport în comun, să nu o ținem atârnată în niciun caz de scaun, ci să o punem pur și simplu pe picioare. Sunt
Astea sunt locurile unde ar trebui și ar, așa văd eu normal lucrurile într-un mijloc aglomerat. Sunt bunurile mele și trebuie să am grijă de ele. Asta nu înseamnă că plasez vina pe umerii victimei. Vina aparține normal în totalitate infractorilor, dar dacă sunt lucrurile astea pe care le putem face, de ce să nu le facem?